Arsoș că își ia bicicletă șmecheră. Bicicletă de la Tesla. Săracul are roți pe cină. Ce? Ai roți pe cină sau cină pe roză? Cină pe roză. Hai să vedem. Ei, ăsta fat bike, bă. Fat bike, nu. Roți de... Bă, până aici nu era, să mor dacă nu. Aici, fat bike cu rost de grosime de 4.1. Uitați, schimbător de la performanță. Schimbător pe noroi. Și aici robotul e curat. Ei, nu consumă mult. Nu consumă, nu consumă. 3 kg e cină pe săptămână. 3 kg de cină pe săptămână. N-ai o să mergem, nu ți-o lăsa acolo. Dar să vă arăt și mașina mea de la Lamborghini. Am mai curățit-o. Pac. Ce? Faci vlog? Da, fac daily vlog. Am început de aici. Uitați, i-am luat de la domnul Teo, suc la 1 leu. Foarte bine. Mai ales asta de capașonă. Și ăsta de ananas. De ananas, foarte bine. A bine, că ăsta a fost daily vlog-ul, vă pupăm. Uite, YouTube. Ia, De la domnul Tesla. încă o dată.